Vă salut din nou! Astăzi aș dori să vorbesc despre două tipuri de iască pe care le putem pregăti acasă. Este o iască eficientă, foarte compactă, ambele sunt foarte compacte, le putem lua ușor cu noi atunci când ieșim în natură și ne pot ajuta să aprindem focul, mai ales atunci când condițiile nu sunt foarte prielnice, atunci când mediul este umed. În ambele cazuri am folosit vată de bumbac îmbibată în vazelină și am găsit două metode originale de împachetare. Metodele nu sunt ale mele, le-am găsit și eu la alți iubitori ai domeniului și am zis să fac un clip în română pentru cei interesați. Cum se folosesc aceste lucruri? Pur și simplu se deschide la un capăt. Apoi se împinge vata afară. Se poate desface puțin pentru ca scânteia să se aprindă mai repede. La fel și varianta a doua. Se face o incizie în pachet. Se scoate niște vată, după care se poate aprinde cu orice aveți la îndemână. Da? Bun, să trecem acum să vedem cum se fac ambele metode. Iată de ce este nevoie pentru a face acest tip de iască. Da, să trecem la treabă. În primul rând tăiem paiul la dimensiunea la care am dorit să facem această iască. Eu am împărțit acest pai în 3. Dimensiunea este de aproximativ 7 cm. Apoi va trebui să îmbibăm vata în vazelină. Unii folosesc mănuși, alții folosesc diferite ustensile, dar pentru că este o vazelină curată, eu am să folosesc mâinile, degetele. Din câte am observat, o vată cu cât conține mai multă vazelină, cu atât se aprinde mai greu, dar arde mai mult. Iar dacă conține mai puțină vazelină, se aprinde mai ușor, dar se și consumă mai repede. Avem vata pregătită. Acum va trebui să pregătim recipientul. Pentru asta vom folosi un patent care este drept, cu care prindem un capăt al bețișorului și pentru a-l sigila folosim o brichetă.
Mie îmi place ca să mă asigur că este închisă bine să prind capătul cu patentul. Așa arată paiul când este sigilat, închis. Haideți să le facem pe toate trei. Se poate verifica dacă este bine închis suflând în pai. Acum putem începe să introducem vata. Pentru asta putem să folosim, i-am luat penseta aici pentru că am văzut la alții nu doreau să se murdărească pe mână, foloseau penseta. Eu n-am să folosesc penseta. Puteți să folosiți o scobitoare, un băț de chibrit sau orice obiect care să vă ajute să introduceți vata în recipient. Nu trebuie umplut de tot, trebuie lăsat puțin spațiu la capăt pentru a putea închide recipientul. Și pentru a-l închide repetăm procedura de la început. La fel procedăm și cu celelalte. Închidem și celălalt capăt. Cam asta a fost tot. Nu este deloc o procedură grea și mi se pare o idee foarte bună. Aceste lucruri se pot folosi, această idee se poate folosi pentru mai multe posibilități. Se pot împacheta chibrite, astfel încât apa să nu ajungă la ele. Se pot împacheta diferite condimente, chiar și medicamente, ulei sau alte lucruri pe care vrem să le ținem în aceste paie de aceste dimensiuni. Se pot folosi paie de diferite culori pentru conținuturi diferite, astfel încât să fie mai ușor de identificat în pachetele pe care le-am pus. Bun, să trecem și la cealaltă, să discutăm și despre cealaltă metodă de împachetat pentru această iască. Pentru asta avem nevoie de vată îmbibată în vazelină, bandă adezivă, folie de aluminiu și un cuțit. Pentru că eu deja am pregătit vata, o așezăm în folia de aluminiu și o închidem în așa fel încât să formăm
un pachet cât mai compact. Ideea este să punem cât mai mult conținut într-un loc, într-un spațiu cât mai restrâns. Apoi luăm banda adezivă. Și înfășurăm pachetul în banda adezivă. Cred că am tăiat o fâșie prea mare pentru asta, dar nu nimic. O sigilăm bine la ambele capete. Apoi eu obișnuiesc să întorc așa capetele, să le întorc și să mai pun încă o bandă pentru a fi sigur că este închis bine și să fie ferit de umezeală. După ce sunt împachetate, se pot pune în aceste punguțe cu ziploc și pot fi păstrate foarte, foarte bine în diferitele kituri pe care le avem. Sper că v-a plăcut acest video, l-am făcut așa în fugă pe seară. Am să revin în curând și cu alte noutăți. Rămâneți aproape, vă mulțumesc pentru vizionare, pe curând!